mai poți întârzia, să o ia de la început. Campania știrilor ProTV, Tu știi ce mai fac părinții tăi, ajunge astăzi în județul Bacău la Buhuș să-i ascultăm povestea lui Vasile Silvaș. După ce a rămas singur, copiii l-au luat în Italia, dar nu s-a putut adapta. Azi locuiește într-un cămin administrat de o fundație unde e bine îngrijit. Guvernanții pun însă la cale o nouă lege care le taie ONG-urilor din subvenții și le restrânge activitatea la mediul rural. Semnând petiția online pe știrileprotv.ro, le vom aminti autorităților că trebuie să facă ceva pentru bătrânețile părinților și bunicilor noștri. În fiecare zi, 35 de bătrâni se adună în jurul mesei. Se iau unii pe alții după ce au rămas singuri pentru că nu mai au pe nimeni sau pentru că fiii sau fiicele lor le sunt departe. Dintr-un scaun cu rotile, Vasile Silvaș își spune povestea. A fost profesor de electronică. Are 2 copii, niciunul aproape. Ultimii ani i-au schimbat cu totul sensul vieții. După ce a murit soția, era iarnă. Nu te duci, vara ai trimis la duminică, băi, jucăm o tablă sau... Dar în casă am stat eu o săptămână, n-am vorbit cu nimeni. Și am ieșit pe afară, nu ce am făcut și până să vreau am vorbit singur ceva, nu știu, am zis o frază. Și m-am uitat trepte într-o pagină, cine vorbește cu mine? Așa, dumneavoastră ați vorbit cu dumneavoastră. Da. Și mi-am dat seama că nu se poate singur. După ce a rămas singur, s-a îmbolnăvit. Fiul l-a luat în Italia, iar medicii au decis să-i amputeze piciorul. Când m-am trezit după anestezie, a fost rău. Am făcut urât. Putea să-mi sară mințile când am văzut că n-am picior. Am fost rebel, rău. Am plecat așa, din pat. Băiatul i-a cerut atunci să rămână cu ei, acolo, în Italia. Nici lor nu le e ușor. Criza economică l-a lăsat fără serviciu, iar singura care câștigă un salariu e Nora. Lucrează într-un cămin de bătrâni și știe care sunt diferențele dintre sistemul românesc și cel italian. M-am gândit de foarte multe ori să vin să fac asta în România, pentru că sunt aici de 11 ani, în această casă de ripozo. Și este păcat că toată experiența noastră nu putem da acasă. Nu s-a putut adapta într-o țară în care nu se simțea acasă, așa că fiul l-a dus înapoi, la Buhuș. Încă din prima zi a înțeles că nu se poate descurca singur acasă. N-a mai vrut să se întoarcă în Italia, așa că băiatul i-a căutat un cămin de stat, însă condițiile de acolo l-au îngrozit. Și femeile și bărbații, deci erau cu vânătăi pe ei, nu de la căzători. Erau bătuți? Da. Și într-o parte unde am intrat înăuntru, numai ca să întreb, să mă informez cât de cât, și m-a lovit un miros de urină. Într-un final a ajuns la satul seniorilor, administrat de Fundația de Sprijin Comunitar, unde este foarte bine îngrijit. Cu pensia, dar și cu un ajutor din Italia de la copii, reușește să achite taxa de 1500 de lei pe lună. Și-a păstrat simțul umorului, despre care spune că l-a salvat într-o perioadă în care nu mai avea niciun motiv să zâmbească. Asta e cea mai grea boală. Singurătatea? Da. E mai rapidă ca oricare altă. Singurătatea distruge tare. Asta e boala de care suferă aproape 1 milion de bătrâni, 1 milion de părinți, de bunici pentru care statul de legi făcute pe genunchi, fără studii de impact, fără analize, fără să le știe numărul sau nevoile. Exemplu stă un proiect de lege care în teorie ar trebui să ajute ONG-urile să ofere servicii acestor bătrâni. În practică le taie și mai multe la anul. Proiectul a ajuns în comisiile de specialitate la Parlament la jumătatea lunii februarie, când încă era ministru Mariana Câmpeanu. Potrivit inițiativei, serviciile sociale se mută la sat și încetează după 3 ani, urmând să fie preluate de fundații și instituții ale statului. Noi avem studii, de exemplu, pe centrele de zi. După ce centrele de zi înființate în toată țara au fost date de către o organizație neguvernamentale a autorităților publice, 60% s-au închis. Același proiect mai spune că la oraș serviciile vor fi suportate din bugetele primăriilor. Sunt orașe în care nu au fonduri cu care să susțină. Orașe sărace, foste orașe industriale care nu au bani pentru astfel de servicii. Și acolo sunt cei mai mulți bătrâni în situație. Orice strategie și orice lege poate fi îmbunătățită. Plecând de la premiza că totul poate fi îmbunătățit, guvernanții au dat legi care până acum n-au fost de niciun folos bătrânilor. Nu se respectă pentru că n-au norme de aplicare, nu prevăd termene și nici sancțiuni. Dacă va trece acest proiect de lege, fundațiile riscă să nu mai acorde asistență bătrânilor. Și asta în vreme ce numărul de azile este de 0,03, dacă ne raportăm la totalul orașelor și comunelor din țara noastră.
Dacă ar fi servicii comunitare, dacă ar fi servicii subvenționate de către stat, atunci, prin mimetism măcar, bătrânii ar vedea că, uite, celălalt o duce mai bine ducându-se în acel serviciu, iar copiii lor din străinătate ar putea contribui parțial cu sume pentru bătrâni. Și mentalitatea românească îi ține pe bătrâni prizonieri în casele lor. Pentru majoritatea, internarea într-un azil e umilitoare. Când am intrat de un Cosmin știe, am început să plâng. Din Italia, băiatul își privește tatăl pe ecranul unui calculator și oftează. E prea departe pentru a-i vegea bătrânețea. N-ar fi fost mai bine să fi stat acolo cu copiii? Nu, mai bine așa aici. Vine vecinul, băi, ce face câini, ce face găini? M-am găini acasă, În momentul în care dumnealui presa, eu vreau să mă duc acasă, exact cum ați auzit, câinele și găinile, cum spunea, pentru el este o viață de om. Încă legați de amintiri, de tinerețe, de casele lor, bătrânilor noștri le refuza dreptul la o bătrânețe ușoară. Nimeni nu știe cât sunt, unde sunt, ce suferințe, ce nevoi, ce durere au. Considerați poveri bugetare, bătrânii singuri nu-și găsesc loc în planurile guvernanților. Sunt prea puține locurile în care ei să fie primiți, îngrijiți, tratați, valorizați. Poate că altfel și-ar privi bătrânețile dacă nu s-ar mai simți o povară și dacă noi, cei din jur, am reușit să privim în sufletele lor. Sărut mâna tatăl meu, sărut mâna mama mea, rămas bun băiatul meu, rămas bun fetița mea. Tatăl meu, băiatul meu, mama mea, fetița mea. Într-o țară cum este România, orice e posibil. Așa se face că bătrânele nave ale gărzii de coastă din Constanța ar putea ajunge obiective turistice în fața mănăstirilor din nordul Moldovei. 3 embarcațiuni depășite de vreme au fost scoase la licitație și cum nimeni nu s-a arătat interesat de ele, Poliția de Frontieră s-a hotărât să le doneze. Până acum a primit solicitări din partea unei primării și a unor preoți. Ambarcațiunile au fost construite în anii 80. Cea mai bătrână dintre ele a avut un preț de pornire puțin peste 90.000 de lei. Dar chiar și așa nu s-a găsit niciun doritor. În această situație s-a trecut la următoarea etapă, cea a transferului fără plată. Cei care o primesc gratuit nu au voie însă să-i modifice forma. Încă au motoarele pe ele, pot naviga în siguranță, doar că nu mai corespund cerințelor actuale ale Poliției de Frontieră. Navele dotate cu 4 motoare pot fi folosite pentru navigație doar pe mare și pe Dunăre. Consumă însă enorm, 1 tonă de motorină pe oră. Până acum le-au cerut o primărie și 2